Am revenit de la lagună cu alți flamingo. Ăștia îi vedem mai de aproape. Sunt destul de mulți. E ciudat că e foarte... bate soarele și se simte UV-ul, dar e zăpadă, adică te bate așa un pic în cap. Dacă n-ai nimic, o căciulă, o șapcă, o glugă. Și vezi cu gluga, am și căciula, dar e și cald. Când am plecat azi la o fără, aveam pe mine un maieu de la Thermal, termoizolant, cum îi zice, termic. Un tricou de ăsta stil pullover cu mânecă lungă, hanoracul și geaca. Acum stau în Thermal, pullover și geacă și mi-e cald. Mașina stau direct în pullover. Destul de ciudată vremea, dar are sens pentru că suntem la altitudine mare, aproape 5000 de metri. Pare că ăștia se îndepărtează și nu e un pic frică, dar nu e de înțeles. Da, cam greu cu aerul, sincer. M-am luat niște frunze de coca, sper să mă ajute, ca așa zice că ajută. Nu simt nimic momentan, dar... Vin cu un video scurt să vă arăt în ce formație stau flamengo ăștia. Și că fac o linie. Și mai sunt și pietrele astea. Familia de conejo. Es grande. Sí, tamaño de un conejo. La cola es grande. Espérate, espérate. Încă o oprire. Laguna, nu mai știu care. Foarte informativ știu, dar n-ai pi să le știu pe toate.
Am mai oprit în drum, am mai văzut o vulpe, căprioare. Ăsta e grupul nostru, brazilian ca și cuplu italian și ghidul bolivian. Mi-am mai revenit cu respirația cât de cât. Poate m-a ajutat și coca, frunzele de coca. Sincer, mi se pare un paradox interesant cum am trecut, mai am doar puloverul și geaca pe mine și mi-e cald și aici e zăpadă. Cred că e 13-14 grade. Da. Și după munte, iată-ne în deșert. Sincer, e cald ca naiba. Am ajuns să am doar la puloverul pe mine, tricou cu mânecă lungă cum ar fi. Și da, super ciudat, zăpadă, cald. Pe ce e vreun animal, dar nu l-am văzut, cred că o veveriță. Asta ar fi nisipul. Altitudinea 4700 de metri. Parcă mi s-a înfundat și nasul. Dar oricum, să că la pazie între 2000 și un singur punct au cu 4000, dar majoritatea e în 2000, deci nu cred că o să am probleme. Ceva mușchi verzi pe rucile astea. Și ca oprire în deșert. Aici se numește arbore de piatră, formațiune de roci făcută din eroziunea rocilor. Încă mă simt ciudat că 15 grade și zăpadă pe jos. Haide și ăștia se țin decenți, nu știu ce-i cu ei, dar nu au intrat apă în ei. Și mai fac poze când sunt așa spre soare că mi s-au strigat ochelarii. Bine, costau 20 de lei, naibii. Și nu arăt în pot așa. Deci că mă screm.
panou. Mamă, te rupe soarele. UV-ul. ¿Todo muy blanco? Mucha nieve. ¿Parece salar? Hola. Hola. N-am mai văzut de 6 ore azi. Aceasta e partea de Potosi. Și suntem la Laguna Colorată. Face parte din Rezerva Națională Fauna Andina Eduardo Avaroa. Costat 150 de bolivieni. Algele, din ce am înțeles, sunt cele care dau culorile diferite. Acolo jos sunt căprioare, acolo sunt flamengo. Căprioarele sunt alea pe care am dat zoom la început. Flamengo sunt aici. Oh, ce culori nebune! Și o nouă oprire, de data asta la Sol de Maniana. Ne aflăm la altitudinea de 5.000 de metri, aproape. 4.990, bă, nu mai putea să-i mai pag acolo un 10. Deci e o activitate volcanică constantă. 1 km pe trasă se vede lava aburindă. Și e recomandat să vin între 5 și 7 dimineața. Sunt la 5 seara, dar nu cred că e vreo problemă. Gheizările. Am trecut prin atâtea zone de relief de nici nu mai știu care-i, cum. Am văzut galben, verde, alb, roșu, gri. Agua caliente, más que caliente. M-am cam obișnuit acum cu altitudinea, nu simt că ar fi 5.000. Miroase așa un pic a băi, a Joju băi. Aici stă să pocnească.
Ce pute. Fuia. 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 Fuia, fuia, fuia. Fuia, fuia, fuia. Fuia. S-au văzut un strigăt de luptă mongolez. Mamă, aici și aruncă, uitați. Împroașcă aici. Ce bolborosește. Da, nu-mi doresc neapărat arsuri de niciun grad, dar destul de interesant. Fui, fu, fu. Fu, fu, fu. Fu, fu, fu. Fuia. Prindem și apusul. Ia uitați aici. Unde se vede din depărtare fumul ăla gros de tot, e un geyser artificial, deci că fac niște teste să vadă cât duce pământul, cât... Caliente? Cam asta cred că ar fi și de la vulcani. Și uitați aici, deja fumegă. A trecut un pic de protecție. Se aude cum bolborosește. Deci că e... Când dă în foc ouăle la care le-ai pus la fier de 30 de minute. POV spist dårlig gata. Am mai continuat un pic, am luat-o și eu în vroci. Mamă, uitați aici. Și ne întoarcem spre Uyuni și ne-am oprit pe autostradă
Sincer, sunt cam dezamăgit un pic că azi erau cele mai multe obiective, lagune, și ne-au zis că s-au închis. Na. Am oprit la piatra asta, schimb pietrele astea. Reci că ar fi niște roci formate din eroziunea unui degajament într-o apă și după care puteți uita. S-a cioplit un pic mai acolo și știați că vai, Acvila. O, mă, nebunilor, că s-a cioplit acolo. Dacă e Acvila, asta e obezul, da, e mingea turtită. E ca ghicitul în cafea, poți să găsești ceva în orice. Era un semn cu atenție, trec la mea, dar nu l-am prins. Și ne aflăm pe drumul spre Ujuni. L-a oprit la Biserica San Cristobal. Puteți să puneți pauză să citiți aici dacă vreți. Făcută în secolul XVI de spanioli. Bineînțeles că e închisă. Trebuie să urcăm pe aici, așa. Da, nu știu. Ce zi e deschisă dacă e sâmbătă închisă. Ce scrie, interesant. La dă cu flexul în drum, ce naibii o face? Mă, sună interesant de aici, din laterală. E îmbrăcată în stufărie. Hai că a intrat băiatul. Hai că poarta nu se mai deschide. Așa arată interesant, dar cred că înăuntru era mai interesant. Și nu, să mai vedeți și cum sunt casele pe aici. Lumea destul de săracă, într-adevăr. Următoarea destinație va fi La Paz, capitala. Am nevoie un pic de oraș. Nu că vai gata, mor la țară, dar fiind după 2 nopți cu -7 și -10 și fără căldură, vreau să-mi spăl niște haine. Da, ieri la 10 s-a luat și curentul. Așa că na, poate mai vrei să tai unghiile una alta, nebunie. Așa că de-aia zic că mi-e dor de un oraș. Și mi-e dor să și mănânc ce vreau eu, că până acum am avut, toată mâncarea a fost luată de
la agenție, cum ar fi. Prin acum am mâncat ceva, un fel de cartofi făcuți așa, ungurești sau nu știu cum le zice la noi. Așa zici că sunt în lasagna. Și niște legume, porumb, roșii, un ton care n-am mâncat că nu mi-a plăcut mirosul. Și în rest, orez, mâncare, lasă telefonul, mâncare bună, dar carnea am putut să mâncăm doar în prima zi și am mâncat. Sau nu, am avut și în a doua zi. Prima zi am avut carne de lamă, ceea ce la cât de drăguțe mi s-au părut. Fix aici te-ai pus, frate, bravo, să nu fac și eu un stop cadru cu... Bravo, bravo. Mai bine. S-a prins băiatul. Ți-ai luat claxon, nebune? Și-a luat claxon băiatul. Asta de reciclat. Aici ceva cu telefonie. Dintre toate țările, cred că aici a fost cea mai ușor să cumpăr o cartelă SIM cu internet. Dar mi-am și luat un pic de țeapă că am dat întâi 20 de boliviană pe altă firmă care zice Tigo. Și pe ăla trebuie să activezi SIM-ul cu e-mail-ul din alt telefon. Să găsești pe cineva care e pe Tigo și trimite un SMS la un număr cu e-mail-ul tău și numărul de pașaport și foarte mare bătaie de cap. Dar la Entel m-am dus cu pașaportul și cred că am dat 60 de pesos pentru nelimitat 12 zile. Nu cred că costă mai mult de 12 zile în Bolivia. E și un cod QR aici cu Scan Me. Ce arată dacă scanezi. cedip.org. Face și o poză. Arată bine. Și aici ne așteaptă ghidul. Hai merge la băi dacă avem nevoie. Și după la ce ar fi și un market. Și aici e un market, dar ne duc unde vor ei, că au ei înțelegere. Păi nu că m-a oprit nimeni să intru în marketul ăsta să cumpăr acum. De timp cât ajung la timp, la autobuz, la 4x4, mă rog. Deja se respiră mai bine aici, sură 2500 până maxim 3000 față de 5000. Na, așa e frumos, dar na, fiind zonă de țară e sărăcie. Și în Argentina, zona de țară era mai sărăcie, dar na, mi s-a părut mai animată un pic. Să vedem cum o să fie în La Paz, în capitală. Ne aflăm în iunie, dar nu prea știu ce se întâmplă. Oamenii vând chestii. Dar e un fel de negoț așa, stil stradal, licitație. Mă bate ce se întâmplă. Sincer să fiu, Bolivia nu e recomandată pentru cei slabi de înger, adică ca și exemplu, nu cred că am găsit mai mult de o baie din 10 cu săpun sau la alelalte unde te duceai
plăteai intrarea și se dea niște hârtie, dar jur că eu doar cu aia puteam să șterg nasul doar. Da, chestii de mâncare neacoperite. Mai bine câinele mai dă o limbă. Da, nu judec pe rău pe oameni, dar na. E clar alt nivel față de Brazilia și Argentina. Și pare că e și un bâlț ceva, o roată. Da, mai am vreo 3 ore până la autobuz. O să mă duc în La Paz. Am nevoie de un pic de liniște, adică liniște. Da, e capitala, nu știu cât de liniște e, dar comoditate, confort. Să știu că pot să iau un Uber, că pot să mănânc ceva ok. Eu, la cum sunt acum, cred că e prima oară în viață când aș mânca McDonald's. Poate numai când eram copil să fie poftă, dar eu nu mi-am așa în ultimii 20 de ani să zic, mamă, ce aș mânca un McDonald's, dar jur că acum, după ce am mâncat, mai ales în excursia de 3 zile, n-a fost rău, nu zic, dar numai mâncare rece, o mai încălzea un pic, dar na, cum ea era încălzită, nu e ce știe ce. M-am certat și cu tipa de la agenția de turism la care am fost, pentru că am plătit 1500 de boliviano, care înseamnă cam $220 pe o excursie de 3 zile. Și ziua a treia trebuia să fie cu plecare la 5 dimineața, cea mai plină, și am plecat la 9. Am făcut 2 opriri de astea și vai de capul lor, de la modul una să facem pipi, una să dea tot. Ne-a dus într-o curte așa la niște oameni, aveau ea un duș acolo. Nu a fost mult sau ceva, dar vreau și eu un săpun, frate, vreau și eu să nu stau jegos. Noroc că am de la antibacterian gel, că altfel m-aș simți jegos rău, nu știu. Mai era o tipă cu noi care a fost în Peru și în Bolivia, cuplul ăsta, și tipa a făcut ceva gen spre toxinfecție alimentară, nu știu. Na, cam asta a fost centrul orașului Uyuni. Nu e un oraș mare, doar că e un oraș care poate să fie unul intermediar în drumul vostru. Și pe lângă asta mai e și opțiunea de a vizita multe de aici. Eu așa mare vă recomand turul ăla de 3 zile. Există de 1, 2 sau 3. Clar, ăla de 3 zile e mai inedit pentru că poți să ajungi mai departe, dar nu cred că e prea bine iarna, adică să dormi pe minus 10 grade nu e pentru toată lumea. Chiar și cu 4 plături nu e de ajuns. Și na, ce să zic. Și acum Bolivia e frumoasă, are o natură superbă, dar na, în rest sunt săraci, rău săraci, adică nici argentinii nu sunt prea bogați sau brazilienii, dar ei parcă n-au așa nici chestiile alea, bă, nu știu, te duci la baie, găsești un săpun la cazări. N-am avut, spre exemplu, la hotelul la care am stat în orașul ăsta, n-am avut apă rece. Nu prea poți să speli cu apă caldă, te opărești. Și na, în mare parte e mișto, dar trebuie să fii un pic mai tare, să nu fii de la care doarme numai în puf. Așa ca țară nu pare o țară periculoasă, nu pare nici scumpă, doar că na,
Ya, con el 71, si dice la señora, con el 71, por favor. A ver. Și ăsta de un pic mai ridicat. Con el 71 tendría que ser, si tiene la lota. Señora, por eso siempre recomendamos, griten, por favor, griten. A ver, pero ya, con el 71, verificamos, ¿está bien? Sí, 71. Ya, 71, correcto. 84. 84, correcto. 58. 58, correcto. 49. 49, correcto. Y 28. Y 28, señores, efectivamente la señora no pudo gritar fuerte, pero es lota, señores, pagamos los 35 bolivianos y nosotros seguimos jugando lota, señores. Tres cartoncitos más y empezamos. Tres cartoncitos más. Empezamos, tres cartones más. Am zis să mai dăm motorul un pic pe la comercianții ăștia ambulanți. Mi se pare destul de inedit. Cred că ăștia având parfumuri, că au testere mult. Am așa un pic vibe de India, dar nu, e mult mai curat ca în India. Dacă nu o să-mi rupă gura pazul, la paz, nu cred că voi mai reveni în Bolivia. Adică, mă rog, dacă mai vie o conjunctură și chiar așa, nu o să zic neapărat nu. Doar că, nu știu, în Brazilia și în Argentina am rămas așa cu o dorință să mai revăd. Aici, nu. Așa și așa. Da, deci ăștia vând chestii, nu știu, ambulant. Zici că e la licitație. Nu prea înțeleg cum funcționează, dar